Bine v-am găsit! Astăzi vă voi arăta cum puteți să vă puneți un trandafir în grădină, precum și pașii pe care trebuie să-i urmați. În funcție de sezon, trandafirii se pot pune atât primăvara, în lunile martie-aprilie, cât și toamna, din lunile septembrie până în luna octombrie, cu condiția ca pământul să nu fie înghețat. Atunci când cumpărați un trandafir, puteți să găsiți mai multe soiuri și varietăți. Puteți găsi trandafiri urcători, trandafiri pomișori sau trandafiri cu o tufă voluminoasă și multe altele. Trandafirul pe care îl voi pune astăzi este un trandafir roșu, urcător, cam așa arată. Pentru acest tip de trandafir veți avea nevoie de ceva de care să-l sprijiniți, de preferat un gard decorativ din metal. Acest trandafir pe care l-am achiziționat a venit împachetat în acest pământ foarte fertil, dar mai găsiți și trandafiri care vin cu rumeguș, pentru că acesta are rolul de a le menține umiditatea. Acum, ce vom face va fi să îndepărtăm ambalajul trandafirului. După ce vom îndepărta ambalajul, va trebui să lăsăm rădăcina trandafirului la hidratat 2-3 ore sau chiar și peste noapte, maxim 24 de ore. Pentru acest lucru, întâi va trebui să îndepărtăm cu grijă pământul pentru a nu răni rădăcinile. Solul cu care a venit trandafirul îl vom pune la o parte pentru că îl vom folosi mai târziu. Pentru că vreau să pun trandafirul în aceeași zi, voi lăsa 2-3 ore la hidratat. Între timp mă voi ocupa de săparea gropii în care voi pune trandafirul. De regulă, dimensiunile gropii ar trebui să fie 30 de centimetri adâncime și 30 de centimetri lungime și lățime. Dar, după cum vedeți, în zona în care stau eu, am un pământ mai sărac în substanțe nutritive, un pământ argilos, de aceea voi săpa o groapă puțin mai mare pentru a putea pune niște pământ special din comerț, un pământ fertil, ca să îmbunătățească puțin calitatea solului. Acesta este un pământ negru, un sol universal, se poate folosi la diferite plante, nu doar la trandafiri, îmbogățit cu azot, fosfor și alte elemente nutritive, după care voi pune și puțin din solul cu care a venit trandafirul pentru a completa primul strat. Acum, dacă au trecut minim 2 ore, puteți lua trandafirul de la hidratat și îl vom pregăti pentru plantare. Pentru acest lucru va trebui să pregătiți o găleată, niște apă și puțin pământ, deoarece vom face un amestec care va ajuta rădăcinile trandafirului să se prindă mult mai repede și mult mai ușor. În proporții egale, puneți în găleată puțin pământ și puțină apă, astfel încât să obțineți o consistență destul de groasă. Amestecați foarte bine până obțineți
o consistență asemănătoare cu ce am obținut eu aici. Luați trandafirul cu grijă și înmuiați rădăcinile foarte bine. Acesta are rolul de a ajuta trandafirul să se prindă mult mai ușor în grădină. Acum ne vom muta la plantarea propriu-zisă a trandafirului. Dacă v-a mai rămas pământ amestecat cu apă, îl puteți pune și pe acesta în locul unde veți planta trandafirul. Puteți să completați și cu pământ din grădină. Ceea ce am făcut eu aici a fost să mai combin pământul de grădină cu pământul fertil din comerț pe care l-am achiziționat. Și de asemenea și cu solul care a venit la pachet cu trandafirul. Foarte important atunci când puneți trandafirul este să udați foarte bine locul, bineînțeles în funcție de precipitații. Și de asemenea, rădăcina este singura care va trebui să fie în pământ, urmând ca altoiul, partea verde a trandafirului, să fie lăsată la suprafață. Apoi, pământul pe care îl puneți în jurul trandafirului trebuie să fie mărunțit foarte bine. De asemenea, pentru a nu rămâne goluri de aer, dar și pentru a fixa mai bine rădăcina trandafirului, pământul din jurul acestuia se presează cu mâna, astfel încât să nu existe nici riscul de a pătrunde aer și implicit de a îngheța rădăcina, dar și pentru a stabiliza mai bine trandafirul. Și o altă mențiune destul de importantă, aș zice eu, nu știu dacă ați observat, dar trandafirul pe care l-am aici este de un verde foarte puternic și asta pentru că el are ceară pe tulpinile acestuia. Nu toți trandafirii din comerț au ceară, însă acest exemplar are. Ceara nu se îndepărtează ea, cel mai bine o lăsați până se desprinde singură, pentru că altfel există riscul să răniți trandafirul. Dacă plantați trandafirul de cu toamnă sau chiar și primăvara, când încă există riscul de îngheț, cel mai bine ar fi să mușuruiți puțin pământul în jurul plantei pentru a o proteja și de frigul și temperaturile scăzute. Sper că aceste informații v-au fost de folos și vă doresc spor în toate!